Bose, am ajuns? Dar de ce am venit? Păi tu, șofer de... nu știi? O zi odată. Hai, bă, mai verificăm portbagaj odată. Dar de ce am venit? My little pony, my little pony. Nu verificăm și noi odată? Hai să... Da, cu asta ce facem? Păi, ce să facem? Examinăm. Cum să nu, Bose? Da, merită? Arată bine. Am investit mult în asta. Crezi că merită pe termen lung? Și pe termen lung, Bose, și pe termen scurt, și pe mediu. Băi, Bă, stai ceașă de pe tort. Cream de la cream, Bose. păi dai drumul atunci. Păi? Îi dau, Bose, cum să nu-i dau? Sau vineri, nu contează cât durează, este ziua ta. Fugi și prinde clipa asta, strică tare în gura mare că e ziua ta. Stai și ascultă piesa asta și o să vezi că totul bine și n-o vei uita. Fugi și prinde clipa asta, strică tare în gura mare că e ziua ta. Joi sau vineri, nu contează cât durează, e cea mai bună zi, e cea mai bună zi. Stai și ascultă piesa asta și o să vezi că totul bine, e cea mai bună zi, e cea mai bună zi.